capul meu. Ce-a mai slăbit? Ce? Nu mai e ca prima oară? Ăsta-i umor! Uite, râzi! A fost un moment șocant pentru mine. Bă, acolo l-a lovit, ai umor în față. M-am uitat așa întâi cu oroare și am zis, oh, nu, doamne. Adică nu e genul meu de chestie, deși îmi plac lucrurile semiscabroase sau pot să râd de ele. E un pic cam mult, dar merge, putem să râdem. Dar cred că am făcut o mutcă teribilă. Oh, Doamne, s-a crinjuit. Își dă seama că totuși e vorba despre, efectiv, cu multe camere, el. Cu multe camere, el. Sună ciudat. Bă, ce se întâmplă? E nebunie. Tu și Exarhu sunteți cele două persoane de aici, dintre cei care facem testimoniale, cei care nu l-ați văzut niciodată pe Brand 3 Fraser. Da. Ce-ai simțit? Instrumentul l-am văzut la lucru, atunci când a lucrat cu el. M-a impresionat. Nu? Păi nu e de impresionat? Bă, e chiar fixează cu... Bă, nu e! Am văzut pe colega mea care a trecut prin două valuri de rușine absolută. Doamne! Bă, nu există așa ceva. Doamne, iartă-mă, Doamne Dumnezeule! Mă, stai un pic totuși, că ce văd eu acolo e pe bune. Ce ai văzut acolo, Ilona? Păi am văzut ceva ce nu pot să spun. Făceai ca toate visele, ce că ești un pește. Păi, pentru că eu inițial am crezut... Făceai ca germele în prună. Bă! Vai! Bă! Ești nebun! Bă! Că mi-e cald! Păi stările au fost de depresie, de anxietate, de, nu știu, de... Depresie la noi, la bărbați. Depresie, anxietate, râs, plâns, borderline, tulburare, așa, diverse, adică... Observă cum s-au adunat toate gagicile din echipă. Ai văzut așa ceva de-a lungul acestei zile? La n-ai să vezi așa ceva. Domnul Brand și pensula magică. Acest mauzoleu al umorului se umple de balele femeilor din sală, indiferent că erau doamne din public sau colegele noastre din echipa de producție. Aoleu, nu. Ce? Ce? No. Sper că nu desenează ce cred eu în momentul ăsta. Ce desenează câinele? Ce? No. Mai rău. Mama? Da. Deci dacă se întâmplă asta e magic, jur. Faceți spagat! Mor de ciudă că nu fac spagatul. Da, da. A fost spectaculos. Nu o să mă creadă nimeni, că o să fie plurat. Dar data trecută n-a venit chiar despăiat, să știi. Mi se pare că data trecută a avut totuși ceva. El parcă... Mi-a căzut. Expresie de 100 grama. Măreție! Exarhu! Hai, bun! Ce tușă, maestre! Seamănă cu Iohannis. Da, da, da. Vine la Bă, dar le face foarte șmecher. Să știți că trebuie să mergeți să-i strângeți mâna, domnule. M-a avertizat